Salutare, dragi, bine v-am regăsit la un nou videoclip pe acest canal. Astăzi o să ne jucăm niște Scrap Mechanic Creative. New game. Terrain. Așa intrăm. Așa. Majoritatea oamenilor cred că știu că au existat și încă există un update în care s-au băgat aceste capsule care au diferiți roboți din survival. Videoclipuri de survival o să facem în curând, dar nu prea am reușit să fac până acum, din păcate. Deci nu, am înțeles că sper că ți înțeles că nu prea am avut cum, dar cred că episodul viitor care îl face cu Scrap Mechanic va fi cu survival. Deci nu este nicio problemă. Aici avem tot botul. Din câte vedeți. Oh, da, am uitat să dau ceva. Așa, ca să nu ne atace. Tot botul acesta arată destul de interesant. Are așa acest cap, această antenă care are un fel de electricitate acolo sus. Încât se vede, pare așa ruginit și are un fel de acordeoane, suspensii, ceva la picioare. Când îl apucăm, sar șuruburi și apoi sar părțile din el. Aceste părți, din câte știu, pot fi salvate la timp, dar e un pic greuț. Acesta este Hey-botul. Acesta arată destul de interesant. Are două picioare, un cârlig. Are această furcă. Pare că are un fel de sticluțe. Ceva? Ochi roșii cu un ochi spart. Are un fel de păr așa făcut. Partea aceasta arată un pic interesantă, aceasta cu țeava și toate alea. Și partea asta de aici arată interesant. Acest tub arată, care îmi pare că face ceva. Și când îl apăsăm, sar șuruburi și
Sare capul, furca. Cum ziceam, și acestea pot fi salvate. Demonul arată destul de interesant. Are așa asta pentru a tăia. Are scoci capul lui între ei scoci. Are un ghiozdan cu scoci. Are un aruncător de scoci care pe interior arată destul de interesant. Are aceeași picioare și are părticica asta. Apoi avem cel exploziv care e cam același lucru, care chestia asta care acoperă un pic și are un șurub în cap. Și apoi avem farmbotul, care e foarte gigantic, are acest drill sub el, are suspensia cu care seamănă cu acordeon, o de-asta, foarte interesant acest robot, dar vreau să vă mai arăt ce interesant, trebuie să fix în tăfriș trebuia să o pun. Unde-i, mă? Ai spărut? A, n-am pus-o. Dacă luăm paint tool-ul, hai să zicem că vreau doi de ăștia și un de ăsta. Nu, și un de ăsta. Dacă îi fac pe ăștia cu altă culoare, aceștia ar trebui să se bată? Da. Dar ori putem să facem și un de asta alb, care și dacă vrem putem să facem un de ăștia, așa o mică armată ceva. Și apoi să luăm un de asta așa mai la depărtare. Iar va trebui să nu pușcați. Cred că e prea departe. Nu mai detectează. Așa. Și apoi putem, hai să spunem 10 de ăștia. 5, 6,
7, 8, 9, 10. Pop. Haideți să scriem pop slash pop capsules ca să facă asta. Vedem cine o să câștigă bătălia. Cei care trag sau cei care atacă de la apropiere. Se pare că cei de la apropiere au câștigat. Există și creații. Unele care pot fi luate de pe workshop. De exemplu, această motocicletă care poate zbura și și cred că poate să și acum aia cred că pare destul de mișto, dar pare și ceva făcut de mine. Și asta este o mașină care poate zbura, făcut de mine. Are 1 și 2 pentru a întoarce, 3 pentru a activa trasele și 4 ca să le dai așa și așa, W ca să te dai cu botul în față, S ca să te dai cu spatele în jos, A ca să te duci așa în stânga și D pentru a te aduce așa în dreapta. Astea sunt toate controlele pentru ea. Wow. Mai avem multe chestiuțe. Asta nu poate fi spawnat-o. Am multe chestii făcute pe aici. Până și asta care poate fi spawnată. Avem și multe chestii pe aici care sunt făcute cu workshop. Trebuie să vedem. Și unele care nu prea merg pentru mine, că nu am modurile necesare. Asta că nu avem niciun mod în general. LSS Mix System. Pe care face așa. Ia, să ștergem botul ăsta un pic. Făcut din o grămadă de piese.
Și o grămadă de piese ciudate. Adică părți băguite unele în altele. Cam ceea ce ciudat. Așa. Acum ne urcăm. Și vedeți că aici face chestia asta. Are destul de mișto mașina asta de fel. Așa. Mai există ca comments allow clear și slash clear. Dăm yes și așa ștergem tot. Ceea ce e mult mai rapid decât să facem ceva așa greu, să ștergem tot. Mai e și foarte multe chestii pe workflow din câte vedeți. Și când zic multe, zic multe. Avem până și Cyclops-ul din Subnautica cu care o să încerc să fac videoclipuri. Mi-ar plăcea mie să spunem aia, dar din păcate nu avem cum. Și bun, simplu avem o grămadă de chestii. Nu prea mai am multe să vă arăt. Deci, cam asta a fost cu acest videoclip. Eu sper că v-a plăcut. Dacă v-a plăcut, vă rog să dați un like. Și o să vă văd în următorul videoclip. La revedere!